Eu am zis-o de câteva luni încoace foarte des și, din nou, este un educated guess. Constanța are potențial să devină al doilea oraș al țării, dar trebuie să înceapă să facă niște lucruri bine. Salutare, cu ocazia unui nou podcast Imobiliarium. Suntem într-un cadru de poveste, să zic așa. Suntem în luna septembrie și sunt 27 de grade în Mamaia Nord. Mamaia Nord de Năvodari, ca să specificăm exact, că ne vor întreba mai mulți care din cele două, pentru că sunt două stațiuni. Avem un invitat foarte special, care e legat foarte mult de piața imobiliară. Are o experiență de 16 ani, este un expert imobiliar, aș putea zice. Este vorba despre Daniel Tudor. Salut, Daniel! Salut, Mihai, ești foarte drăguț! Mulțumesc! După cum ziceam, suntem la mare. Subiectul de astăzi este unul cu care cred că tot cochetăm în ultimii ani, dacă să investim în apartamente la mare. Apartamente sau case, cu toate că apartamentele sunt mult mai multe ca și investiții. Daniel, cumva prima întrebare logică aici este dacă să investim într-un apartament la mare, dar înainte de a începe, aș vrea să te întreb cumva o întrebare care e pe buzele tuturor. Vor crește sau vor scădea prețurile în imobiliare în general? În general, deci nu doar la mare. Nu doar la mare. Da. Am spus în foarte multe workshop-uri și webinarii și multe contexte în care sunt întrebat tema asta, că ca să înțelegi mai bine piața imobiliară și evoluția prețului, trebuie să o privești holistic și pe o perioadă mai lungă de timp. Da. Dacă te uiți pe termen scurt și foarte scurt, cum majoritatea oamenilor, din păcate, se uită, ai tendința să spui, au crescut dobânzile, e război în Ucraina, sunt turbulențe economice, prețurile o să se prăbușească. Uite că de un an jumate e război în Ucraina și n-am văzut o fluctuație a prețurilor mai mult decât plus minus 1% așa pe medie. Da? Așa că răspunsul nu stă în a privi pe termen scurt, ci în a privi pe termen lung. Și tot studiind despre evoluția pe termen lung a imobiliarilor în mai multe țări capitaliste, în special US și vestul Europei, am descoperit acest concept care se numește ciclurile imobiliare, care durează în medie 18 ani și care nu au doar, să zicem, un sus și un jos, adică urcă și pe aia coboară. Merge ca o sinusoidală, care mai departe se perpetuează de 18 ani. În momentul de față noi ne aflăm pe acest ciclu, undeva la jumătatea lui, după perioada de recuperare post-criză. Am mai avut o criză acum, început în 2008, acum 15 ani. După această perioadă de recuperare urmează o perioadă de stagnare sau de corecție temporară, prin corecție înțelegând orice până în 20-30% scădere. În România a fost vorba de o stagnare. După care ar urma o perioadă de explozie care probabil că se va duce în zone de creștere și de 2-3 ori față de prețurile actuale. Știu că pe mulți îi sperie și zic că sunt nebun, dar nu trebuie să mă creadă pe mine, așa spun statisticile în țările mai dezvoltate decât noi, către care și noi tindem, pentru că se vede. 2-3 ori în cât timp? Într-un orizont de 5-7 ani. Da? Deci în totalul celor deci, Daniel, 18 mai bine ani, ca bursa. Bursa n-ar putea să crească decât de 2 ori în 7 ani, cam asta e sfatul tuturor. Depinde și unde cumperi, cred că depinde de piețele pe care ești. Sunt mai multe considerente. Bursa și imobiliarele sunt tot timpul comparate. În esență, amândouă sunt investiții bune. Eu nu zic că pentru că sunt imobiliare trebuie să investești doar în imobiliare, nu, mai bine diversifică, e ok. Dar în momentul de față, dacă intri în imobiliare și cumperi cu care nu faci o greșeală majoră, șansele să-ți crească foarte mult valoarea de capital, adică bunul investit, sunt foarte mari. Ok. E clar că războiul a influențat un pic piața imobiliară. În acel moment, mai exact, cred că prima lună după începerea războiului din Ucraina, numărul de tranzacții probabil că a fost spre minim istoric în ultimii 5 ani. Da, pentru 2 luni a fost aproape inexistent acel număr, a fost spre zero. Da. A urmat același trend de scădere a tranzacțiilor imobiliare și de cumpărare mai mult cu cash decât cu credite, datorită inflației și creșterii dobânzilor la credite. Da. De fapt, creșterea dobânzilor este o caracteristică
a perioadelor de scădere de pe ciclu. Cum spuneam că noi acum suntem într-o perioadă de stagnare sau de scădere. Ea corespunde cu momentul în care te finanțezi mai greu. În fapt, ciclul ăsta imobiliar de 18 ani încape înăuntru lui 2 cicluri economice. Dacă îl urmărim pe Ray Dalio, pe care îl urmăresc foarte mult, el chiar spune că un ciclu economic durează pe termen scurt între 7 și 10 ani. Pune medie 9. Înseamnă că 9 ori 2, 18, exact cât e un ciclu imobiliar întreg. De ce? E nevoie de 18 ani, deci practic 2 cicluri economice pentru imobiliare ca să explodeze și să ajungă practic la maturitate și pe aceea să se prăbușească, pentru că nu ai suficient timp într-un ciclu economic să acumulezi așa de multă datorie. Mai ales dacă vii după o criză puternică cum a fost cea anterioară, 2008, 2000, 12, 2014, depinde în ce țară a fost. România a fost până în 2014. Ok? Și atunci așa se și explică cumva economic de ce acest ciclu imobiliar durează 18 ani și de ce foarte probabil când vor începe dobânzile să scadă, rata de capitalizare pe imobiliar va fi foarte mare, adică vor crește prețurile accelerat. Nu pentru că își dorește cineva anume, ci pentru că e natura umană și sunt mulți și cumva așa funcționează și economia și sunt mulți parametri care te pun în poziția asta. De exemplu, faptul că vin foarte mulți bani în România în următoarea perioadă, PNRR, investiții străine potențiale, intrarea în Schengen care va aduce business, reconstrucția Ucrainei și mai departe, se vor pompa enorm de multe miliarde care în toate țările capitaliste s-au demonstrat, în final ajung tot în active. Ce active? Acelea care sunt preferate de localnici. În cazul României, imobiliare. În alte țări pot fi active financiare, alte feluri. Dar în România avem această predilecție spre a cumpăra imobiliare care cumva ne avantajează ca industrie. 95% Da, homeownership rate e cel mai înalt, cel mai înalt din Europa, după anumite studii chiar din lume. Dar din Europa este sigur cel mai înalt. Am mai avea mult de vorbit despre prețuri și creștere sau scădere și stagnare, dar cred că e bine să trecem totuși la subiectul pentru care suntem aici. Și anume apartamentele de vacanță cumpărate ca investiție. Suntem într-un astfel de complex. Dacă nu aș intra pe strada sau pe aleea asta în care mai sunt încă 5 construcții, m-aș simți poate ca în Spania sau n-aș merge până la Dubai totuși, pentru că acolo totul e perfect, dar în interiorul complexului totul arată foarte bine. Da. Cumva dezvoltatorul de aici a reușit să aducă nivelul de turism la un nivel foarte mare. Totuși, suntem la final de septembrie, sunt 27 de grade și sunt turiști pe plajă. Când am văzut de la Infinity Pool de sus că sunt, nu știu, 50% din șezlonge ocupate pe data de 20 septembrie, pur și simplu m-am gândit că e chiar un business foarte bun să faci asta. Te întreb pe tine. Da. Este sau nu o investiție bună un apartament la mare? Recunosc că am venit foarte sceptic aici când m-a invitat actualii noștri clienți de la Alezi să lucrăm împreună pe proiectele lor de la Constanța. Nu era în vizor. Mi se părea că Constanța a fost tot timpul un univers al lui care n-a avut niște reguli clare și simțeam că tot timpul e pe hype, adică pe o creștere nesustenabilă. Și după ce am început să studiez mai în detaliu, am spus ok, hai să-i dăm o încercare și m-a ajutat provocarea, am intrat în acest proiect în care suntem și acum și mă aștept ca lucrurile să crească din ce în ce mai mult în următoarea perioadă. Și am început să văd niște lucruri. Cel mai important lucru pe care l-am văzut și a fost o surpriză plăcută este că cei care investesc profesionist aici, cum sunt și cei de la Alezi, nu gândesc business-ul doar pe cele 4 luni de sezon. Zic 4 luni pentru că datorită schimbărilor climatice, cum și tu ai zis foarte bine, s-a extins de la 1 iunie, 1 septembrie la 15 mai, 15 septembrie. Deci acum găsești turiști destul de ok ca grad de ocupare și în luna mai, cum la fel găsești și în septembrie. Desigur că nu găsești ca în iulie, da? Dar găsești. Totuși, după asta 4 luni, 15 mai, 15 septembrie, câte full sezon, îți calculezi un grad de ocupare mediu cam de 75%. Cei profesioniști reușesc mai sus. De exemplu, cei de la Alezi reușesc să ducă și peste 90. Da? Dar asta doar cu un property management făcut foarte bine pus la punct și cu multă experiență, că asta nu se învață așa, te-ai născut property manager peste noapte. Deci, dar pe lângă 75% pentru perioada? 15 mai, 15 septembrie. Deci, practic, tu ai 3 luni din 4, mai simplu. Da? 3 sferturi din 4 e 3. Dar pe lângă asta, tu mai ai perioada 15 septembrie, 15 mai, care pentru majoritatea care investesc la mare nu există. Pentru cei profesioniști, în schimb, există.
Cum? Dacă în full sezon ai mers pe închiriere pe termen scurt, adică cu noaptea, regim hotelier, în extra sezon, low season, mergi pe închiriere lunară. Adică închiriere normală, numai că nu o faci pe termen lung, pentru că tu trebuie să redeschizi apartamente pentru short term la 15 mai, o faci pe termen mediu pe 8 luni de zile. Și dacă menții niște relații corecte cu clienții tăi, care să se întoarcă în fiecare an, o bună parte dintre ei, mai deschizi pârghii noi, companii, navigatori, ucrainieni, cum este acum, cum sunt foarte mulți în Constanța, tu știi foarte bine că tu ești de aici, de locului la bază. Atunci... am niște întrebări speciale, să știi, adică de asta am zis că e important să te invit și să discutăm. Atunci ai șansa să câștigi odată pe cele 4 luni, cum spuneam, 70% la un preț destul de bun pe noapte. Remarcabil. Putem de bun. da niște cifre? Da, imediat. Dar câștigi pe celelalte 8 luni o chirie rezonabilă, corectă. Astea două tipuri de încasări, mai departe le pui într-un Excel, scazi costurile, pentru că la închiriere pe termen scurt ai costuri mai mari. Ai property management, ai utilități mai mari, ai curățenie, așa mai departe, ai marketing, trebuie să marketezi pe platforme, pe așa mai departe, ca să-ți vină oamenii. Hai să calculăm un venit total, totuși, că restul le știm cu toții. Cât e Airbnb-ul sau Booking-ul, cât e curățenia, adică sunt firme de property management care ia 15-20% și... Două camere în full sezon, așa? Aici la Lazy Infinity, unde stăm acum, unde ne găzduiește. Am avut 250 de euro vârf de preț pe noapte. Pentru un două camere, da? Pentru un două camere. Și vorbim de un apartament cu vedere la mare. Adică ce am văzut eu aici, sus, sunt niște apartamente foarte frumoase. Genul ăsta, exact. Care au o vedere ori directă, ori laterală, dar vezi mare. Da? 3 camere sau și în 400, chiar și mai mult, 450. Da? Hai să luăm un preț mediu, că vârful cam nu contează. Ăsta este vârful, da. Mai departe, prețul minim, că aici vreau să ajung, prețul minim poate să fie pentru două camere la 100-125 de euro. Aici. Iar la 3 camere 175-250. Și un preț mediu, așa? Eu când pun în calcule în Excel-uri, îmi iau un scenariu mai conservator. Nu mă duc în 250, nu mă duc nici în, să zicem, în 100, care poate e prea jos. Mă duc pentru, de exemplu, acest caz care este în prima linie la mare, probabil undeva între 150 și 180 de euro. Da? Ok? La care după aia pun factorul de grad de ocupare, 70%, deci după la plic. Ok? După care scad costurile, adaug și veniturile pe care le ai pe long-term renting. O secundă, că eu calculez. Deci 75% ori 150, punem la minim ca să fie 120 de euro, da? 120 de euro. Ok. Și apoi ori câte zile? Ori 120 de zile, că ai pus deja factor de 70%. 120 de zile, ok. Da. Deci ar veni undeva la 14.440. Exact. Pe două camere. Pe două camere. Da. Cred că e 14.400. Da, corect, scuză. Așa, plus 8 luni, ori chirie? 8 luni o chirie la două camere. 8 luni înseamnă, scuză-mă, octombrie până în aprilie. 15 septembrie până în 15 mai. 15 septembrie, 15 mai, ok. Acolo, pentru un astfel de două camere, lejer obții 500 de euro. Nu e mult? 500 de euro? Nu, dacă ai vedere full la mare și gândește că tu în banii ăștia inclus și curățenie. Deci ai servicii pentru oameni. Deci nu este o chirie normală în care cumpăr apartament și mai vezi proprietarul peste un an de zile sau peste 8 luni. Săptămânal îți vin și să fac curat. să merite să ne mutăm din București aici, dacă mă întreb pe mine. Punct de vedere, dacă ai pârghii economice bune, da, merită să ai aici o astfel de locație. Sau, de fapt, work from home poate să se transforme în work from seaside. Asta a fost surpriza mea plăcută, că poți să transformi un astfel de activ, dacă îl cumperi pentru tine, odată și în activ turistic, comercial, investiție dacă pleci, dar îl ții și te și bucuri de niște avantaje. Daniel, dar e vechea întrebare. De ce să-mi cumpăr apartament într-un loc când eu la mare vreau să mă duc și în zona de nord și în zona de sud și, nu știu, am un restaurant preferat în Constanța? Oare calculul ăsta e destul de motivant? Hai să-l calculăm până la capăt. E simplu de ce, ca să spun întrebarea repede. Tu când ai cumpărat un activ la mare, al tău, tu nu îl ții doar când vii tu în el. Adică nu îl ții doar pentru asta. Că atunci nu s-ar justifica. Dacă ăsta e scopul, doar dacă nu ai mulți bani și nu știi încă ce să faci cu ei, nu faci asta. În schimb, dacă îl iei, uite, vreau să vin la mare 2 săptămâni, o lună pe an sau mai mult și atât, spui property management
companie de property management. Uite, eu vreau să blochez în această perioadă, vin la mare cu familia sau vin singur și lucrez de aici. În rest, te rog, gestionează-l și îți plătesc cât avem property management pentru tine. Regula aici, să spuneam că property management profesionist ar trebui făcut pe modelul celor de la Lezi, este că clientul încasează banii și plătește mai departe procent către firma de property. Nu firma de property încasează fee standard sau înainte și după aia plătește sau așa mai departe. Ci nu, tu vezi în mod curent câți bani încasezi și atunci îți faci un echilibru al tău. Uite, ok, văd că pot să iau pașii 400 pe vara asta, hai că îmi rezerv și eu o săptămână, că pare că fac destul de mulți bani și vin după aia de pe 15 septembrie, stau 2 luni aici la aer curat. Da? Și îți fac tot felul de jocuri pe care le poți face. Deci, dacă îmi iau un apartament și câștig bani, asta... Exact. Ok. Îl folosești pentru tine și câștigi bani și mai ai și o altă soluție. Am văzut că sunt clienții noștri aici din diverse orașe din țară. Cumpără pe companie ca beneficiu pentru angajaților. Și trimit la mare o săptămână, un weekend. Da, asta e foarte bună. Am prieteni din Oradea, din Cluj, din Brașov, care au astfel de Dacă e beneficiu pentru angajat, trebuie să plătească și taxe că e salariu. Să fie vorba între noi. Trebuie văzut. Asta e o bună întrebare. Cu siguranță că se poate folosi pentru team building-uri, adică asta cred că e cotat drept team building. Exact, cred că e mai degrabă. Probabil training, team building și sau vin într-o întâlnire de management de 3 zile. Deci nu e beneficiu, atunci e deja workshop. Așa este, e bună observație. Ok. Deci cât câștig? 14.400 sună foarte bine. Da. Cât dau mai departe? Firma de property management 10-20%? 20% la property management. Bun, așa. Da, deci poți scazi direct de acolo 28.800. 2880, da? Scuze, 2880, da. Așa. Scazi mentenanța ai pe lună, pentru că aici rămân cu 10.000 după... Nu. Rămân cu 9.000, să zicem, nu? Sau cu 10? Probabil că rămân cu 10, că 1.000 de euro n-are ce să mai... Rămâi cu 10, da. Rămâi cu 10, bun. Deci 10.000 de euro, da? Rămâi cu 10. Plus iarna, 8 luni, ori 500, 4.000 și cât plătim? 20% la property management și ce mai plătim? Aici ai mai puține costuri pentru că ai utilitățile practic mai mici, nu țintă și îți ies tot timpul. Ok, deci din 4.000 să zicem că 2.500 rămânem, așa, grosomodo. Calculul e simplist, simplificat. Acum ele mai complex. Și mai simplist, să zicem că rămânem cu 12.000. Da. Cât dau eu pe acest apartament care mi-aduce 12.000 pe an? Asta este, în acest caz, pentru că sunt gata deja, e un pic mai sus, adică scoți 2 camere de la 110.000. Da? 110.000 nu pare mult pentru un apartament. Comparând cu un apartament în București, e ok. E un preț... Și este în prima linie. Ok, poate că nu ai direct front view complet, ai lateral, dar tot este ok. Cel mai multe sunt la 120 de momentul față, dar prețul e mai interesant să faci calculul atunci când cumperi într-un proiect în construcție, pentru că apartamentele care acum sunt 120.000 aici la Alezii au fost sub 100.000 pe data construcției, până la un punct. Deci tu mai ai și câștigul de capital și pune acum din nou calculul cu 12.000 de euro împărțit la, să zicem, 100.000 de euro. Îți dă 12%. Mai puțin de 10 ani. Da. Ceea ce e foarte interesant. Da. Cred că nu mulți fac calculul ăsta. Și uite, avem o ofertă, de exemplu, într-un proiect care nu mai e în prima, e în a doua linie, în care iei 2 camere cu 70.000 de euro, mai pui mobila, să zicem, 10.000 de euro, nu-ți mai ies poate 12.000, dar ți ies sigur 9.000, că am făcut noi calcul. Deci, teoretic, tot un 12%. Deci îți iese oricum mai vrea peste 10% sigur. Da. Dacă faci ce trebuie, dacă nu faci greșeli. 10% randament pentru imobiliare doar din închiriere fără APC de capital nu găsești oriunde. E enorm. Este foarte bine. În București trebuie să te gândești acum că din nou calculat net, punând pe o parte investiția cu tot cu mobile și cu taxe pe care plătești, pe de altă parte venitul net, scos toate costurile, îți este cam 5%. Eu zic că 5. Da, sunt situații în care nu ți nici 5, da, așa este. Dar în București e aprecierea foarte bună și rapidă. Sunt apartamente care în 2018, până am și eu un caz al meu personal unde stau, aproape s-a dublat în 6 ani. Sunt de acord. Bucureștiul ar trebui cumva scos din punct de vedere comparație din calcul, pentru că la aprecierea de capital nu poate să-l bată nimeni. Bun. Poate a putut să-l bată Clujul la un moment dat, dar Cluj a crescut mai mult acum și nu mai are aceeași apreciere de capital. N-aș vrea să vorbim despre Cluj, că mi se pare o excepție și tot timpul excepțiile e bine să le tratezi ca atare. Da. În
Mamaia Nord, unde ne aflăm acum, în următorii 10 ani, se va închide piața de construcții la modul că nu or să mai fie terenuri. Vedem acum foarte multe terenuri, nu e ca în București, aici sunt terenuri multe. În prima linie mai sunt foarte puține, până la capăt, până la media, sunt foarte puține, dar linia 2, linia 3, linia 4 sunt foarte multe terenuri. Ceea ce înseamnă că vor mai apărea foarte multe apartamente de acum încolo. Da. Dezvoltatorii mari au făcut niște proiecte foarte frumoase. Începând de la Alezi, Ștefan Building, Tomis Villa și cine mai e, nu știu acum să-i număr pe toți. Sunt și apartamente în ansambluri foarte mici. Da. Și probabil de acum încolo marii dezvoltatori se vor muta. Vom vorbi și despre asta, nu știu în ce direcție se vor muta, vom discuta amândoi să vedem unde credem că se vor duce. Până acum am văzut resorturi care nu oferă, de exemplu, săli de conferință. Da. Asta cred că e un minus pe care niciun dezvoltator nu-l vede și am tot vorbit de chestia asta și ar trebui adus în față. Apoi, spa-uri, am văzut că se tot fac la toate resorturile, nu știu, piscine interioare, exterioare și tot felul de beneficii. Da. La restaurante cred că stăm foarte prost. Foarte prost. Depinde și de gustul un pic. Să știi că am testat vara asta, am tot fost aici ca la toate restaurantele și n-am găsit un restaurant prost. Am găsit restaurante mediu plus, n-am găsit nici spectaculoase. Poate cu mici excepții așa, astea niște rooftop-uri, niște locuri de genul ăsta mai spectaculoase. Dar nu aș spune că Mamaia stă rău. Stă ok plus. Nu stă Dubai, dar nici nu e Dubai aici. Cumva vezi că aici ai menționat Dubai mai devreme și am avut așa dorința să zic. Când a început războiul din Ucraina și înainte cu pandemia, eu mai sunt un pic deranjat de faptul că atât de mult enfază s-a pus pe investițiile în Dubai, care mută capitalul românesc și capital european într-o zonă care nu e cunoscută și care are și multiple riscuri. S-au dus așa cu valul. Haide să cumpărăm unde? Cumpărăm în Dubai, că sună bine. Ne întoarcem un pic la Dubai. Într-adevăr, am și o întrebare despre Dubai, Spania sau Mamaia. Sună foarte... e un titlu cancanist așa, dar o să vorbim imediat. Ce vreau să te întreb? Resorturile cred că au niște avantaje foarte mari față de blocurile mici. Absolut. Primăria, din câte văd, în cazul acesta, în Mamaia, Năvodare, adică, se implică foarte puțin, adică vedem blocuri... Ansamblurile mari au respectat totuși o formă, un proiect, niște locuri de parcare. Cele mici însă n-au respectat nimic. E un dezastru, e un haos imobiliar dacă te uiți în linia 2 sau 3 din Mamaia Nord. Așa este. De ce aș alege eu un apartament într-un ansamblu? Mi-ai dat niște exemple aici, probabil că între 70 și 120.000 de euro în 2 camere, când eu am văzut și apartamente cu 50.000 în linia 2 sau în linia 3. Este clar la un nivel de calitate similar, nu cu aceleași beneficii. Păi e simplu. Am menționat mai devreme că pentru a obține aceste cifre trebuie să faci un management profesionist. Da. Este greu să aduci manageri profesioniști să se ocupe de imobile care nu îi reprezintă. Asta e primul lucru. Dar mai important de atât, că poate până la urmă chestie și de relații pe care ți le poți face, este faptul că managementul profesionist este făcut și pe un produs de calitate. Iar acel produs trebuie să respecte cam ce își doresc oamenii sau ce se așteaptă să primească. Și să plătească. Și să plătească. Și dacă vrei să plătească mai bine, să-ți dea și 250 de euro pe noapte, acum, probabil că peste an o să fie și mai mult, pe un 2 camere la mare, la Mamaia, trebuie să-i asigur să fie un resort de 5 stele, trebuie să aibă gymul, sala de fitness, piscinele, infinity pool-uri, la cheie, la un click distanță să se ducă să le folosească incluse în pachet, da? Să aibă o echipă mare care le asigură tot ce înseamnă partea asta de a se simți bine, de confort, ok? Și trebuie să aibă și view, că de-aia vii la mare. Dacă te duci în spate, șansele să ai priveliștea pe care ți-o dorești scad, în mod cert. Și atunci îți scad și cifrele pe care le poți obține. Și scad și cifrele pe care le poate obține property managerul, pentru că trebuie să fie și el fericit ca să fii tu fericit. Nu poți fi doar tu fericit ca proprietar. Prin urmare, eu aș spune așa, dacă vrei să scoți un randament bun pe investiții la mare, oriunde în lume, nu doar Mamaia, dar acum aveam de Mamaia,
Trebuie să te orientezi pe resorturi, pe cât se poate prima linie sau a doua, / a treia, dacă mai poți să pui și a treia, dar să se vadă marea și să ai facilitățile de mai devreme, da? Și să ai management profesionist. Cu asta ai șanse foarte mari să reușești să obții cifre pe care le-am spus de. Deci, tradus un pic pentru ascultătorii noștri, riscul scade când investești într-un apartament mai bun, într-un complex, Da. Și unde riscul de a nu fi închiriat e mai mic. Pentru că, teoretic, oamenii se duc către calitate. Absolut. De fapt, se duc până când nu mai găsesc, că sunt primele pe care le aleg. E normal. Da. Evident că tu și în spate, în linia 2 și în 3, poți să faci bani, adică nu ce să șterg dreptul nimănui de a investi și în alte părți. Dar îți asum că nu o să maximizezi, o să obții niște cifre. Ce înțeleg aici așa. Și sunt și de acord, e faptul că cumva complexul poate să fie oricât de în spate sau oricât de departe, că dacă are acces în 10 minute la mare sau, nu știu, în 2 minute cu mașina, că oricum aici, fiind între lac și mare, n-ai cum să faci mai mult de 10 minute pe jos, sau cu mașina 2 minute, că nu e... Da, și să ai neapărat facilitățile în ansamblu și să ai măcar o priveliște laterală către mare, atunci este ok. Și asta va fi de fapt, că îți spuneai în momentul în care nu o să mai fie proprietăți, nu o să mai fie teren pe care să construiești. Asta va fi de fapt nota determinantă. O să câștige cele care sunt prima linie, după care cele care sunt în a doua și în a treia, dar care au facilitățile în ansamblu, plus view lateral, view pe o zonă către mare să poți să vezi. Oamenii o să vrea lucrul ăsta. Eu, de exemplu, sunt unul din investitori fiind din zona asta și când am cumpărat am zis că nu vreau în prima linie pentru că prețul nu-mi permit, în primul rând, asta cred că a fost, și am luat mai în spate, mult mai în spate, și mi-am dat seama că am obținut un preț mai bun, cum ai zis și tu mai devreme, dai pe el cu aproape 50% mai puțin, că te costă 920.000, te costă 70.000, și atunci îți permiți mai mult. Cumva investițional s-ar putea să fie mai logic să iei în 2 sau 3 sau 4 ca și zonă. Aici foarte bine. În ansamblu de care spuneam avem acum încă la promoție, 70.000, 71.000 cam pe aici. Scoți randament de 16% pe calcule făcute mai devreme, cu o chirie ajustată, adică nu mai încasezi 150 mediu, încasezi un pic mai jos. Și ții cont și de toate calculele legate de marketing și tot. Vorbesc totdeauna de venitul net la final. Ca să corectez un pic prețul mediu, probabil că se duce și într-o 100 de euro la un apartament mai în spate, dar el este mult mai închiriat pe o perioadă mai lungă. Adică vin familii pentru 5 zile, pentru 7 zile. Am observat asta foarte mult. În prima linie cumva e turism de weekend, ceea ce eu nu încurajez. Mie turismul de weekend, și fiind și din Constanța și protejând puțin ideea de investiții la mare, pentru că sunt localnic, nu ajută deloc să creștem prețul în weekend la 250 de euro, cum ai zis mai devreme, și de fapt în timpul săptămânii să dăm cu 125, adică cu 50% discount. Totul este totul management, să știi în final, pentru că un property management company bine pusă la punct, o companie care să facă serviciul foarte bine pusă la punct, îți asigură un grad de ocupare care să fie echilibrat în raport cu prețul pe care tu îl ceri. Și îți va spune dinamic, uite, acum perioada asta trebuie să fie un pic mai sus, în perioada asta să fie un pic mai jos și îți acopere cumva și din rest. Da, anyway, asta e pentru cine dorește să facă investiții profesioniste. Dacă vrei să faci să ții doar un apartament la mare și să mai obții și niște bani pe lângă, fără să fii foarte atent pe cifre, atunci sunt 1000 de opțiuni. O întrebare directă, Daniel. Am tot auzit și am citit pe diverse comenturi și bloguri că această canalizare făcută de primărie pe fonduri europene din Mamaia Nord refulează. Și că miroase ce miroase, inclusiv vara. Eu personal n-am venit niciodată să văd o astfel de refulare și am venit de multe ori în Mamaia. Există sau nu această problemă? Tu știi că noi lucrăm în multe orașe din țară și compania pe care o conduc, The Concept, e activă din vestul țării până în nord-estul țării, Moldova, și în sud, evident, București și toată zona. Aici trebuie să recunosc că este un minus al Constanței. Faptul că cumva zona asta, de fapt aici măcar nu e Constanța, e Novodari. Zona asta a crescut un pic mai repede decât și-a făcut infrastructura. E o poveste a României în general, lucrul ăsta, dar cu precădere s-a simțit aici pentru că a fost pe un termen foarte scurt cerere foarte mare. A fost un hype, spuneam mai devreme,
care a crescut cererea pe termen scurt foarte mult pentru apartamente, să ai un apartament la mare, era la modă lucrul ăsta. Și evident, când e cerere mare și ofertă puțină, atrage mulți dezvoltatori repede și mai atrage și niște pârghii de-astea ale autorităților publice care sunt mai mult sau mai puțin în zona transparentă, să nu zic mai mult, știi? Și în loc să se organizeze lucrurile din timp mai bine, cu infrastructura înainte și apoi cu dezvoltarea, s-a făcut invers. Și cu dezvoltarea s-a făcut și infrastructura după aceea și n-a fost făcută la standul care trebuia, pentru că nu mai aveai pe unde să mai faci. Realitatea cam asta a fost. Și da, sunt momente în care dacă ai o furtună, se poate să ai câteva ore cu promenada inundată. Mă rog, nu toată, niște bucăți din ea. Nu e plăcut. Eu personal, când am văzut asta, am zis, băi, dar nu se poate, mă, chiar e minimul de lucru pe care se face. Acum, soluții există. Am vorbit și cu cei de la Alezi, sunt și ei cumva implicați să găsească soluții, să se gândesc la lucruri și caută. Probabil va trebui refăcută rețeaua, din păcate. Deci să mai spargi o dată, te apuci de treabă și tot așa. Dar în final va fi bine, adică nu mă aștept ca o zonă cu atât de mult interes, cu atât de mulți oameni care vin. Este enorm de mult flux de oameni aici. Tu știi că ne-am văzut peste vara asta de câteva ori. Este enorm. Seara, promenada din Năvodar, Mamaia Nord, este plină. Plaja este plină. Restaurantele sunt pline, trebuie să faci rezervări. Deci cererea există. Vorbeam ieri cu un prieten de aici din local, cu Victor Maxim, spunea despre faptul că an de an numărul de turiști crește. Asta e realitate. Și crește fără să faci ceva în mod deosebit. Adică apartamente. Constanța nu aduce, cum spunea Victor, nimica pe zona culturală sau nu mai aduce. Eu n-am mai auzit de niște evenimente faine, niște chestii mari. Aducea Mazăre, Caru, la casino. Aia, vezi tu, aici either you love it, either you hate it, știi? Adică mie personal nu-mi plăcea doar, mi se părea un kitsch fenomenal. Dar atrăgea oameni. Și în final poate că a trebuit să luăm ce a fost bun din povestea aia, să îmbrăcăm într-o formă mai autentic, tradițională, românească sau dobrogeană și să începem să aducem Trebuie oameni aici. Trebuie să specificăm că în Mamaia Nord de Năvodari, ca să-i spunem așa, numărul de turiști a crescut odată datorită calității apartamentelor față de Mamaia de Constanța, cea veche, pe care o știm cu toții, unde, din păcate, nu s-a mai investit atât de mult, hotelurile foarte puține s-au renovat și atunci apetitul oamenilor să meargă în vacanță în Mamaia, care la nivelul, în ochii tuturor turiștilor a fost o stațiune scumpă cam tot timpul. Mamaia Nord de Năvodari nu mai este o stațiune scumpă. Da. E o stațiune normală unde te duci. De multe ori, până să crească zona cu apartamente foarte mult, a fost comparată cu Vama. Nu știu dacă știi, acum 5 sau 10 ani existau foarte multe terase și campinguri în locurile astea unde vezi marele. Mai sunt, dar mai e unul. Da, e la mare din Nord. Da. Exact. Și atunci, cumva, chestia că e scump în Mamaia, cred că a devenit un mit acum. Nu mai are cum să mai fie scump, e cam același preț și cam Vamă. Acum, când spui de 250 de euro pe noapte, 2 camere, nu poți spui că nici că e ieftin. Adică să fim onești. Totuși, eu n-aș compara mere cu pere, pentru că o să spui, ok, băi, dar ce Mamaia e Miami? Du-te la Miami, vezi te costă pe noapte și mai discutăm după. Că vorbim de totuși preț pentru 5 stele, deci nu vorbim pentru... O secundă și vorbim 250 de euro pentru sâmbătă seara. Pentru 2 camere. Deci vorbim pentru un apartament de 2 camere. Da. Dacă îl iei duminică seară, sigur îl iei la 170. Dacă îl iei luni seară, s-ar putea să-l iei la 150. E dynamic pricing. Poate că nu e 150, dar în funcție de cât de mare cererea, poate fluctua în mod cert. Eu aș lua așa, aș compara Mamaia cu o stațiune tot la fel, numărul 1 pe alte țări sau alte zone din Europa și aș vedea că totuși Mamaia e printre cele mai ieftine, în mod ironic, în continuare. Și da, sunt de acord cu tine că devine o stațiune corectă, încetul cu încetul. Cât crezi că se vor aprecia apartamentele? Bucureștiul, am zis mai devreme că se vor dubla. Credem, în mod normal se dublează. Mamaia nu se dublează. La un randament de 16% sau de 12% sau de 10% în Mamaia. Mai putem adăuga un 5% și o apreciere? Pe an? Da. Fără probleme. Eu zic că 5% trebuie să fie minim. Deci asta înseamnă că un 70.000 investit într-un apartament în linia 3, în linia 4, s-ar aprecia cu... Știi că e regula lui 7, dar 7% pe creștere pe an, într-un 10 ani îți dă 100% creștere. Eu zic că n-ar trebui să fie nici Constanța departe de o dublare a prețurilor în perioada asta de explozie care continuă. Din nou, este
E un educated guess, e o opinie informată pe care eu o aduc aici. Dacă nu va fi așa, nu aruncați în mesager, eu doar studiez aceste lucruri și nu vreau neapărat să se întâmple asta, pentru că orice crește explozivă, în orice oraș în lumea asta, atrage și probleme. Da, atrage chestiuni legate de inegalitate în venituri, inegalitate sociale, posibile dispute, conflicte, așa mai departe. Nu asta vrem. Dar pentru că natura umană este când are bani, să-i folosească și de ce mai multe ori să investească în imobiliare și pe termen scurt se creează așa un soi de bubble, probabil că ne va duce în final să avem o astfel de dublare a prețurilor, inclusiv pentru Constanța. Vreau să spun ceva legat de Constanța, că ne uităm doar turistic. Constanța are un potențial latent, și tu poți să-mi confirmi asta, și de business, pe care, din păcate, în ultimii ani nu și l-a mai crescut. Mă rog, din vari motive, nu e cazul să intrăm în ele, dar există aici portul Constanța, există intrarea în Schengen care se apropie. Da. Există baza de la Cogălnicianu cu Există o groază de baza de la americani care Cogălnicianu. închiriază iarna, asta Da, e foarte exact. bine de Americanii menționat. erau alții care închiriază și pe la Nu numai ucraineni. Așa, am uitat să le menționez. Există extinderea aeroportului Constanța, care este în lucru acum, da? Modernizarea și extinderea. Chiar aseară au dărmat, am văzut o parte din acoperiș și m-am speriat, am crezut că a căzut o bombă. De fapt, se renova. Se modernizează și se extinde. Există potențial pe zona de servicii și și comerț, tot ce survine practic din port. Vezi că portul cumva deservește infrastructura națională. Adică spui că ok, în Constanța putea să beneficieze Constanța. În primul vor beneficia companiile multinaționale care au aici diverse locuri în care folosesc portul, dar vor fi câștiguri economice pentru angajați din ce în ce mai bine plătiți, vor fi câștiguri pentru companiile care fac servicii portoare, da? Vor fi câștiguri pentru companiile care fac comerț, da? Și atunci se creează un dinamism economic, un schimb de bani, o circulație a banilor care va crește economic și Constanța. Eu am zis-o de câteva luni încoace foarte des și, din nou, este un educated guess. Constanța are potențial să devină al doilea oraș al țării, dar trebuie să înceapă să facă niște lucruri bine. Cum a fost el? A fost la un moment dat. Acum, când citeam în manuale, când eram copii, era al doilea oraș. Era al doilea oraș al țării, da. O întrebare mai pe termen lung. În Spania și Dubai, și apoi trecem și la subiectul ăsta, vedem foarte multe blocuri de 20, 30, 50 de etaje, bine, în Dubai și de 100. Când vom vedea așa ceva în Constanța și în Mamaia? Urmează, noi suntem în momentul de față în cunoștință pe un proiect care, nu știu dacă mimează sau imite corect, dar ia niște lucruri bune din dezvoltările mari, puternice din zona Dubaiului. Nu vor fi 100 de etaje, dar vor fi peste 25, cel mai probabil. Și peste 25 înseamnă... cel mai înalt rezidențial din România. Da. În București nu avem. În București nu avem. În București se oprește la 24. Da. Când se estimează proiectul ăsta? Nu pot spune încă, dar cel mai probabil o să-l începem sau va începe undeva începutul anului viitor. Începe din punct de vedere autorizației? Sau începe da, la capitolul ăsta suntem acum, da, la capitolul autorizației. M-ai făcut foarte curios, o să aștept vești. Da. O să afli. Și asta va ridica standardul enorm aici. Pe mine asta recunosc că mă motivează. Este primul proiect de genul de care aud în Mamaia, să știi. Nu am cunoștință de altele și cumva pe mine mă sperie chestia asta, pentru că nu sunt mai multe proiecte de genul ăsta, că deja și prețurile și, cererea este foarte mare. Da. O să fie ceva spectaculos și nu va fi singur. Mai sunt și alte proiecte potențiale care se vor duce în zona de arhitectură mai deosebită. Nu numai Constanța și Mamaia, ci tot litoralul românesc. Ce le recomanzi cumpărătorilor? Să cumpere prețul, ca să definesc un pic ce înseamnă asta, a cumpăra prețul, eu la început tot timpul cumpăram prețul, asta înseamnă că mă uitam la cel mai mic preț din piață, la orice, și la mașină, și la casă, și la orice. Și atunci când mă uit pe EMAG, îmi aleg oarecum, o fac o listă de așa și încep cu prețul cel mai mic, așa. În imobiliare, recomanzi ca oamenii să se uite la preț
La locație, la zonă, la finisări, la ce să se uite prima oară? E principiul locației care primează în imobiliare, deci clar primul de să te uiți să ai oriunde în orice oraș ești în lumea asta, o locație care atrage oameni și bani. Adică și business cumva, să nu fie doar să stea oamenii degeaba, adică să fie niște joburi, să fie niște schimburi economice, să fie potențial de creștere pe termen lung. După care să te uiți la infrastructură existentă și potențială. Ce înseamnă asta? Înseamnă să ai atât zona de transport, cât și zona de facilități efectivă, deservită foarte bine. Acum sau în viitor. Adică să știi că o să vină o autostradă sau că ai deja una. Să știi că o să ai metrou sau că ai deja. Să știi că o să ai școli sau ai deja. Facultăți, parcuri, grădinițe, vedere la mare, zone de business, cum e portul, de exemplu, în Constanța. Și dacă mergi pe astea prime două lucruri, deja șansele să dai greș sunt destul de mici, pentru că deja acoperi cam 80% din ceea ce îți trebuie pentru a face investiții imobiliare. Pasul 3 după aia este evident zona de condiții financiare în care să te uiți cât plătești avans, cât este prețul, cât poți să folosești finanțare bancară, așa mai departe, ca să poți să optimizezi. Dar fără primele două, adică fără aceste lucruri, nu poți pleci la pasul 3. Și evident trebuie să te uiți și la calitatea tehnică pe care o are construcția, care din fericire crește în România pe măsură ce crește și competiția și șansele să găsești o construcție proastă sunt destul de mici. Diferența o să fie făcută în schimb în calitatea finisajelor, a fațadei, a instalațiilor și așa mai departe. Poate să te uiți pe o zonă de sustenabilitate, să aibă pompe de căldură, să aibă panouri fotovoltaice, să aibă ventilație cu recuperare de căldură, o izolație mai bună, tâmplărie mai bună exterioară și așa mai departe, ca să-l facă sănătos ca investiții și pe termen lung. Noi acum ne uităm, și oamenii în general se uită pe termen relativ scurt sau mediu, dar peste 10, 15, 20 de ani o să conteze ca imobilul tău să aibă pompă de căldură, să aibă o parcare electrică, parcare cu încărcare electrică, pentru că clienții de astăzi nu sunt clienții peste 10 ani. Se schimbă lucrurile, schimbă cerințele și în mod cert asta e direcția pe care noi mergem și anume să avem o lume mai sustenabilă și niște locuințe mai sustenabile. Cumva partea de autostradă a ajutat Mamaia să se dezvolte, fiindcă autostrada descarcă tot traficul în Ovidiu, Lumina și mai faci 10 minute până aici. Deci, e simple mathematics. A venit autostrada, a crescut Novodari. Pentru că de la ieșirea la Ovidiu, cum zici tu, mai faci cât? 10 minute? 10 minute, n-am făcut mai mult. Deci, practic, tu poți să ajungi de la București pe autostradă aproape complet până la în 2 ore și 10 minute am făcut până aici. Da. Comparând cu Grecia, cu Antalya, cu Turcia, cu Spania și cu Dubai. Și cu Dubai. E cumva prea mult exemplu Dubaiului, unde cumva ca preț nu ajunge unde trebuie. Dar mulți compară Mamaia cu Grecia. Și atunci, dacă te duci cu mașina, faci 12, 14, 16 ore, nu știi cât, pentru că stai în vamă, până în Mamaia faci 2 ore și 10 minute. Da, e principiul proximității care funcționează în investiții. Trebuie să fii mai aproape de investițiile pe care le faci. Dacă tu ales să investești în Grecia, sună interesant, sună poetic, sună romantic. Fain, și mie îmi place Grecia. Da, mă rog, partea nordică a Greciei. Dar cât de multă grijă o să ai de acea proprietate și cât de mult vei merge acolo și cât de motivat vei fi să faci mai multe weekenduri pe an. Corect. Când faci 10 ore minim până acolo. N-ai cum. Și cu avionul faci minim 6, că 2 ore înainte, 2 ore după. Drum până la aeroport. Exact, mai stai în aeroport. Plus costurile care îți cresc în momentul respectiv. Când bagi un avion în calcul, nu mai te costă cât te costă, nu știu, energia în mașina electrică să mergi până la mare, adică corect. 50 de lei. Daniel, cât de mult ia românii în calcul că avem taxe mici? În ce sens te referi? În sensul că în momentul acesta se hotărăsc niște taxe care încă nu s-au publicat sau s-au publicat parțial. Odată pe taxa pe tranzacții în România este 3%, de exemplu. Dacă vin sub 3 ani și e 1% dacă vin peste 3 ani. Acum, da, din ce știu se va modifica. Da. Nu contează cât se va modifica, pentru că îți dau un exemplu, în Spania e 10%. Și în Spania un agent imobiliar ca să-ți vândă un apartament nici nu discută de la 3-5 mii de euro în sus, nici nu vrea să audă, chiar dacă apartamentul costă 50.000 de euro, el o să ia 3 sau 5 mii de euro, ceea ce aproape că înseamnă plătești 20% doar ca să ți-l cumperi. Da. Cumva noi, românii, nu conștientizăm chestia asta. Și ni se pare că creșterea taxelor e luată de politicieni,
Nu aprob, atenție, nu e o chestie care dar totuși față de Spania suntem mult mai jos. Cumva dacă îți cumperi un apartament în Spania în momentul ăsta sau în Dubai, unde, atenție, în Dubai regimul de taxare în momentul ăsta e mic, 10% sau cât o fi, dar pe viitor nu știm ce va fi, pentru că predictibilitatea lor poate că e mai bună ca a noastră, dar nu știm ce se va întâmpla. În România e ușor și din punct de taxe ai foarte puține taxe. Ia în calcul românii chestia asta? Cum ai zis și tu, nu cred că își dau încă seama și cred că mulți o iau ca fiind un dat. Da, for granted, cum zic englezii. Și nu ne putem da seama de fapt de cât de norocoși suntem, decât dacă ne gândim să investim în altă țară sau decât dacă dintr-o dată nu mai avem taxe mici. Însă șansele ca noi să ajungem să fim taxați foarte sus repede sunt foarte scurte, că nu poate să vină niciun parlamentar român să dubleze taxe de pe o zi pe alta. N-ai cum, pentru că o să ai mișcări sociale. Oamenii când au plâns sau obișnuit să plătească într-un fel, nu o să poți mâine să le spui, bă, dăm dublu. O să-mi dai, nu știu, cu 10%, 20% în plus. Poate 30%. Dar nu o să fie un salt important. Faptul că acum suntem chiar în mijlocul acestei schimbări a codului fiscal, poate pentru mulți e așa un motiv de nemulțumire, dar m-aș fi totuși cum se dezvoltă o țară sănătoasă pe termen lung. O să mi se spun acum că nu, că e mai bine să ai taxe mai mici, pentru că sunt exemple, Dubai. Dubai nu este o țară democratică, în primul rând, da? Riscul pe termen lung este enorm acolo. Mai pune și factorul de schimbări climatice care se afectează din ce în ce mai mult în următoarea perioadă și o să vezi că, de fapt, nu e chiar un cadru atât de sigur pentru a investi și atunci te compari mai degrabă cu vestul Europei. Și în vestul Europei plătești taxe. În nordul Europei plătești taxe. Dacă vrei să ai cele mai bune autostrăzi, să ai cele mai bune locuințe, să ai sistem administrativ care funcționează bine, plătești taxe. Așa că faptul că o să crească ce impozit de la X la X plus 20%, pe mine nu poate decât să mă bucure, că înseamnă că pe termen lung o să avem o țară în Uniunea Europeană mai sănătoasă. E ok, plătim mai mult, da, și pe mine mă supără din anumit punct de vedere că ok, trebuie să scot mai mulți bani din buzunar, dar o să plătim cu toții acești bani din buzunar, nu să fie doar pentru mine sau doar pentru X sau doar pentru Y. Atunci, hai să ne asumăm că dacă vrem să fim o societate mai matură, trebuie să fim deschiși în a plăti pentru asta. Nu poți să ai și cele mai bune autostrăzi, și viață frumoasă, și cea mai bună promenadă, dacă nu plătești niciun ban pentru asta. N-ai cum. De fapt, ne supără cât de mult se întoarce în comunitate. Acea taxă plătită nu prea se întoarce în comunitate. Pentru că n-apucă să se întoarcă. Adică mai ai, până să ajungi să se întoarcă în proiecte de infrastructură, tu mai ai pensii, mai ai ajutor social, mai ai toată zona de infrastructură de... Hai să luăm un exemplu mai clar. Primăria Năvodariului în momentul acesta încasează o groază de taxe de la apartamentele construite de aici. Probabil că în termen de 6 luni ar putea fi refăcută promenada Mamaia Nord de Năvodari, pentru că banii există, cu siguranță există la câte apartamente și probabil sunt și fonduri europene pe care le pot lua. Plus asta. Deci problema canalizării ar putea fi rezolvată, ți-am zis, hai într-un an. Nu știu dacă sunt eu măsură să comentez pe subiectul ăsta, dar sunt sigur că, în esență, oamenii se gândesc la asta, că dacă ești un primar sănătos la cap, și bănuiesc că e, că nu fi ajuns acolo degeaba, vede că lucrurile nu sunt în ordine când nu sunt în ordine. Adică nu cred că poți să vii la mare și să stai să vezi doar faptul că mare e frumoasă și nu vezi... Cât de mult poate influența un astfel de aspect negativ, cum ar fi ăsta cu canalizarea? Sau în trecut, în Mamaia, era problema asfaltării. În 2019, nimeni nu se uita în Mamaia ca și investiție, pentru că nu era asfaltat. Mamaia Nord de Năvodari, da? Vorbim de... Nu era asfaltat. Primarul de atunci, nu știu dacă e același, habar n-am, promitea că se va face, nimeni nu-l credea și uite că în 2020 s-a asfaltat. De când s-a asfaltat, prețurile au luat-o razna și au crescut. Da. Crezi că problema canalizării din momentul ăsta, care, ok, nu e atât de deranjantă, dar se discută despre ea, atunci când se rezolvă, va ajuta prețul să crească? Avem o vorbă la de concept care spune așa că atunci când investești, trebuie să alegi locul potrivit înaintea momentului potrivit. Dacă vrei să-ți maximizezi investiția, Foarte important. Nu aștept să fie tot făcut.
Că dacă așa să fie totul făcut, toată lumea o să vrea să cumpere atunci și ghiși ce nu o să mai găsești sau o să găsești mai scump. Atunci prețul va fi de Miami, ca să nu... Privește în perspectivă. Băi, la un moment dat, străzile astea care încă nu sunt asfaltate complet sau promenada care încă nu e făcută la standard de Coasta de Azur, înseamnă că poate fi o oportunitate. Băi, ia să cumpăr acum, că peste 5 ani e posibil să fie făcute și atunci ce se va întâmpla? Păi o să fie mai mulți oameni care își vrea să cumpere aici. Eu ce să am? O piață foarte bună de către care să vând și către care să închid. Deci, practic, mai mulți bani pentru mine. Deci, într-un fel, mai bine cumpăr acum, E mai bine să cumpăr poate vând acum. atunci. E cel mai bine așa. Cumpără la locul potrivit, înaintea momentului potrivit. Dacă, într-adevăr, lucrurile se vor face acolo unde vei cumpăra. Trebuie să ai această artă de a simți ce se poate dezvolta. Și cea mai simplă metodă este să-ți iei harta cu infrastructura României, să te uiți pe unde stea ca autostrăzile și atunci îți dai seama că e bine să investești la Oradea. Sau că e bine să investești la Brașov. Sau că e bine să investești la Constanța, pentru că urmează să intrăm în Schengen și portul să devină strategic pentru toată Europa. Ok? Da. Unde vezi dezvoltarea imobiliară la malul mării mai departe? Mamaia nu o să mai suporte, nu mai e loc să se mai dezvolte. Ok, vor mai fi 5 ani poate de dezvoltare și apoi vor rămâne terenuri mici ca în București și va dura 20 de ani până se închid poate toate terenurile. Unde se duce dezvoltatorul, unde se duc marii dezvoltatori? În mod cert mai sunt linia 2 și linia 3 de acoperit. Deci, da, linia 1 se va închide în orizont rezonabil. Și dacă te uiți pe orașele din Europa care s-au dezvoltat tot pe principiul ăsta, mergem înainte la cel mai bun teren de la mal, corner lot și așa mai departe, a început să se dezvolte și în spate. Ok? Deci va trebui clar să închidem și linia 2 și linia 3. Cu siguranță mai există oportunitatea zonei de vechea Mamaia, da? Intrarea dinspre Constanța, unde mai sunt câteva terenuri și acelea se vor închide, după care mergem în extinderea litoralului, atât spre nord cât și spre sud, atât spre sud, unde deja există, cât și spre nord. La nord sunt câteva localități și câteva terenuri extrem de virgine, pe care eu le văd potențial pe termen lung interesant. Tot ce vine după Novodar mai la nord. Vadu, Corbu, spre delta Dunării. La sud, însă, până să ajungem să dezvoltăm nordul, mai este foarte mult loc de dezvoltat. Este Olimpul, care devine ce în ce mai interesant. Sunt convins că știi. Neptun, care devine în ce în ce mai interesant. Și nu numai. Poate o să vedem și o Vama Veche mai curat. Eu aștept ziua aia. Da. N-am văzut în Mamaia deloc conceptul de all inclusiv. În marile stațiuni turistice din Bulgaria, din Grecia, vedem combinația de apartament în hoteluri, cum le vedem aici, dar cu all inclusiv. În Mamaia există un operator, nu-i dau numele, care face all inclusiv, are și apartamente și hoteluri. De ce nu fac dezvoltatorii aceștia mari, pe care unul dintre ei îl reprezint și probabil că voi reprezenta mai mulți în perioada următoare, de ce nu fac all inclusiv? Nu știu dacă sunt eu în măsură să răspund la asta. Cred că a fost un bun business și fără all inclusiv până acum în România. Cred că zonele unde avem all inclusiv, cum e Turcia și Bulgaria în principal, au avut nevoie să facă asta pentru că n-au avut de ales. Nu le-a mers business-ul și fără. Dar infrastructura de all inclusiv este complicată. Da. Nu e complicată. Eu am fost în Turcia într-un all inclusiv, unde stăteam într-un apartament, într-o clădire mă ducea cu o mașină de minigolf. Și mă duceam în clădirea principală la restaurant, unde serveam mic dejun, prânz și ce făceam acolo. Mamaia asta e foarte mică aici. Da. Deci alezii poate să facă un restaurant peste drum și poate să facă all inclusiv. Construiesc pe ce am spus mai devreme. Când îți merge business-ul foarte bine și fără această componentă, care este o componentă de infrastructură, de business, să faci un restaurant care să meargă all inclusiv 24 hours, 4 luni pe an și mai mult, e de muncă. Oameni, resurse, logistică și așa mai departe. Când ție îți merge business-ul foarte bine, doar făcând lucrurile până acolo, nu-ți mai vine să le mai faci. Daniel, totuși, îmi permit să te întrerup. Totuși, competiția însă devine din ce în ce mai puternică și îi va obliga pe
o parte dintre operatori să facă și acest pas și vom vedea din ce în ce mai multe cu siguranță. Cred că a nu gândi în dezvoltarea serviciilor, mai ales de către marii dezvoltatori, este o greșeală imensă, mai ales săli de conferințe, ce ziceam mai devreme, restaurante, tot felul de activități care trebuie să se întâmple în Mamaia. Nu are nicio șansă această stațiune dacă nu se întâmplă asta. Ok, primăria cu mari dezvoltatori trebuie să facă chestia asta. Cine va avea primul viziunea asta, va fi un los câștigător. Asta e părerea mea personală și cred cumva că în momentul ăla când se vor dezvolta astfel de servicii, prețul se va duce și mai mult. Adică o să avem pretenția ca să ne aliniem la prețuri de Polonia, la prețuri de, Doamne ajută, de Spania sau și așa mai departe. Nu cred că avem vreo șansă până atunci. Te susțin în treaba asta. Sunt de acord că ar trebui să se uite și în zona asta tot mai mult dezvoltatorii. Cred că poate mai important ar fi zona de sală de conferință sau de săli de conferință. Știi că sunt susținător pe aceste teme și avem discuții pe subiectul ăsta în care și noi cerem să avem săli peste 1000 de locuri ca să atragem jucători internaționali, poate chiar peste 2000. Dar înțeleg totuși în același timp pe dezvoltatori că nu se uită să facă o asemenea infrastructură de eveniment, pentru că... Permitem să nu înțeleg. De ce înțeleg? Pentru că încă funcționează să folosească metri pătrați care sunt în plus față de o sală de 500 de locuri pentru altceva care le aduce bani. Încă ai multiple alte locuri neacoperite și atunci se mulțumesc să fac o sală de conferință de 500 de locuri. Dar nu e invers. Știi? De fapt, hai să-ți explic de ce e invers. În economia proiectului, dacă tu ai un spațiu, să zicem, parter și mezanin pe care poți să-l acoperi cu o sală de conferință în care ar fi bine să ai și alte facilități, de exemplu, piscină, gym, restaurant, clinică medicală, retail area. Și mă scuzi, aș vrea cumva să fie conștienți și investitorii și dezvoltatorii că randamentul de care am vorbit mai devreme poți să-l dublezi dacă ai acces la spa iarna, piscina acoperită iarna, sală de conferințe unde poate să-ți vină 1000 de oameni de la multinaționala X din București. Eu, de exemplu, ca reprezentant Universum Events, organizez evenimente unde ni se cere de obicei săli cu 1000, cu 1500 de oameni. Dacă aș fi avut să le propun clienților mei săli în Constanța de 1000 de persoane și să pot să acomodez și într-un resort de genul ăsta, și într-un hotel și așa, și să adun toți oamenii într-o sală de 1000 de persoane, cu siguranță că acest dezvoltator de care spui tu sau altul sau celălalt ar fi fost mult mai mulțumit de randamentul oferit investitorilor. Cred că viziunea asta lipsește și e bine să o spunem atât de direct. Sunt de acord. Că trebuie să se pună dezvoltatorii și investitorii la masă la chestia asta. E un mesaj pe care l-am tot spus, eu aș trage și un semnal de alarmă, pentru că mi se pare că nu e viziunea pe termen lung, e viziunea pe termen scurt, să-mi scot banii. E normal pentru oricine, și pentru noi, și pentru toată lumea. Dar mai departe deja vorbim de niște investitori de talie mare. Da. Cu lucruri făcute foarte bine, cu companii de, nu știu, construcții în spate, cu niște oameni care pur și simplu cred că profitul nu cred că mai trebuie să fie, nu mai e o discuție pentru ei profitul, e să facă lucrurile pe termen lung. Da. Eu cunosc deja un astfel de proiect care va avea o astfel de componentă. Nu vrei să ne zici nimica, că ne-ai spus de un bloc de 25 de etaje. Acela este unul, dar mai este un altul, care e cumva deja public, dar n-aș vrea să vorbim despre neapărat exact să-i și numim, care va avea componentă de conference room la nivelul ăsta. Ce cred că ar mai trebui adăugat în plus este, și cred că ești total la sentimentul meu, că tu ești fix în dinsul ăsta, o zonă de expoziție de calitate. Eu cred că Romexpo din București trebuie mutat în Mamaia. Trebuie mutat în Mamaia. Adică nu trebuie neapărat mutat de tot, adică continuăm și Bucureștiul, că e hub regional. Dar eu cred că companiile, dacă ar avea aceeași infrastructură sau mai bună din București, să o aibă la mare, cu atâta capacitate de cazare pe metru pătrat, deci tot așa imediat alături, eu cred că am avea sezonul de 15 septembrie, 15 mai, care este low season, transformat în high season de business. Și este pentru Constanța un câștig enorm. Trebuie doar să-ți imaginezi ce să fie companii în toată lumea, schimburi comerciale, investiții, zona de logistică și alimentație, hotelieră, care o să acopere astfel de eveniment. Deci cum ar fi să faci un Brand Minds într-o sală de genul celei de la Romexpo, unde se face an de an în București, să-l faci la Constanța.
oamenii să vadă marea, să respire aer curat, să facă o plimbare pe plajă, în timp ce învață de la Gary Vee și alții. Noi, de exemplu, facem evenimente și mai mari ca Brand Minds. Avem Go Tech World, unde vin între 10 și 15.000 de oameni pe zona de business. 10-15.000 de oameni. Dacă ar gândi să plece 2 ore și 10 minute, 2 zile, nu mai mult, la mare, a avea 10.000 de locuri de cazare, hai să zicem nu 10, 7.000, jumătate din. Deci pentru noi am fi interesat să organizăm evenimentul ăsta de IT în Constanța. Dar nu se poate. Noi n-am putut să facem un eveniment cu 500 de oameni la mare, pentru că am avut un Big Four, una din companiile de Big Four, care ne-au spus, da, vrem la mare, dar să găsim mai multe hoteluri. N-am găsit. Că n-am găsit sala, n-am reușit să facem chestia asta. Deci, viziunea asta probabil că se va împlini peste... Cred că trebuie încă un ciclu. Cu adevărat. Scuze, nu mai rețin ciclu de 18 ani. Dacă e să vorbim imobiliar, da, 18 ani. Dacă e să vorbim economic, ar fi 70 ani, dar cred că e imobiliar. Deci de 18 ani. E prea mult, Daniel. E mult, știu. E mult, dar cred că de asta mai este nevoie. M-aș bucura să vină mâine un investitor de talie mare care să spună, băi, renunță la a face blocuri și fac o zonă expozițională pentru că știu că are sens și uite, o fac aici, vorbesc cu primăria, fac și parteneriat public-privat. Nu trebuie să o facă dezvoltatorul, e clar. Deci zona Expo trebuie să o facă cu siguranță primăria. Dar de ce? Uite, în München, unde mergem la Expo Real chiar împreună la începutul octombrie, nici ăștia este privat. Poate greșesc. Te-ai verificat informația. Nu știu. Și eu îmi pun... Germania este autoritate, este Romexpo. Poate că greșesc, da. Eu la începutul anului îmi fac calendarul pentru anul în curs, ținând cont că la începutul octombrie mă duc la München la Expo Real. S-ar putea să fie pe bursă și s-ar putea să ai dreptate, să fie și parteneriat public-privat. Foarte probabil, da. Nu mai știu povestea de acolo, dar în România, în Constanța, poate să facă primăria. Primăria e deschisă, eu am avut niște discuții în sensul ăsta, e deschisă să facă chestiile astea, numai că, de obicei, în astfel de parteneriate publice-private nu se găsește persoana de legătură sau persoana care să fie agregatorul acestor oameni, să zicem, acestor... Putea fi tu. Mulțumesc, am putea fi noi. Am putea fi noi, corect. Da, așa este. Ok, și cu Victor Maxim e tot pe subiectul ăsta am vorbit. Cum putem să dezvoltăm Constanța ca un centru expozițional al zonei acestea a lumii, nu doar a României, pentru care are această capacitate de cazare latentă pe durata extrasezonului, care poate fi folosit. Și într-o dată vezi cum îți crezi veniturile. Și Daniel, cu siguranță trebuie făcută o asociație în sensul ăsta, pentru că o asociație sprijinită de dezvoltatori. Nu văd altfel. Cumva chestia clasică în România este trebuie să facă statul. Dacă trebuie să facă statul, atunci dezvoltatorul nu trebuie să-și asume nimic. Nu vreau să o vezi ca pe o supărare pe dezvoltatori, eu sunt un pic supărat pe ei, pentru că nu-și asumă astfel de proiecte. Și anume, să se întâlnească între ei, să creeze ei o asociație și să zică, băi, ce am văzut în Spania și mi-a plăcut? Păi în Spania am văzut o groază de săli de conferință, unde se întâmplă săptămânal. Deci, pe lângă partea de business care se poate întâmpla, în Spania, în momentul ăsta, există pensionari care se duc să locuiască la mare iarna, atenție, nu pentru a face plajă, ci pentru că e scump gazul în Germania și pe ei costă 500-700 de euro să închirieze un apartament cu 2 camere și să locuiască, oricum e mai ieftin să locuiești în Spania decât în Germania. De ce nu se întâmplă asta în România? Și mai frumoasă vreme. Plus asta, că 15 grade, nu? Și în Germania sunt minus 10. Că dacă mergi în sud, Malaga, Alicante, zici, să zici mai mult. Exact. Deci există exemple de genul ăsta. Eu am prieteni care îmi spun, băi, aici se închide totul, nu știu ce, în Stuttgart, de exemplu, pe lângă. Pensionarii pleacă și se duc în Spania. Unde în Spania? Mi-a dat tot felul de exemple, Alicante. Și zic, și ce fac acolo? Păi se duc la mare, pentru că e mai ieftin să trăiască acolo. Deci, Constanța nu poate fi varianta asta, nu poate fi varianta asta. Cred că mai avem niște pași de trecut până acolo. Eu am foarte mare încredere în poporul român, așa ca și în poporul european, nu doar român. Și cred că în nou ciclu economic, care ar trebui să înceapă după ce se stabilizează economic, stabilizează geopolitic zona, probabil că România va fi nu doar un jucător la capătul Europei, ci va fi partea centrului Europei, pentru că deja ne cam extindem la est.
Și în contextul ăsta, investițiile care vin, oamenii care vin, viziunea acestora va duce plus nu numai Bucureștiului și Clujului, ci va aduce un plus și orașelor care ar trebui să iasă repede sus pentru că au potențialul ăsta, cum este Constanța. Din acest punct de vedere, eu aș investi și investesc cu toată inima în acest oraș să crească, pentru că îl văd pe termen lung câștigător. Și eu la fel îl văd, dar cum îți ziceam, aceste randamente se pot dubla dacă mai faci iarna business, deci poți să faci 10.000 pe care îi faci vara. Uite, îmi iarna. asum această invitație pe care mi-a dat-o indirect să vorbesc și eu cu clienții noștri și cu probabil viitorii alți clienți din zona, să coagulăm o astfel de perspectivă comună în care să venim să spunem ok, trebuie să facem acest lucru, acest centru sau această zonă de conferințe care să ajute pe toată lumea. Acum vedem dacă se va întâmpla în cât timp. De întâmplat sigur se va întâmpla, dar vedem în cât timp. Da. Daniel, tot timpul mai avem subiecte de discutat, oricând am putea să mai continuăm acest podcast, dar nu vreau să-l facem foarte lung și tot timpul mă străduiesc să... Cred că ar fi bine să continuăm într-un alt podcast, mai ales problema prețurilor și în București. Cred că o să ne întâlnim într-un viitor podcast să discutăm despre prețuri în general. Putem să facem promotor în București, poate la noul nostru studio, pe care intenționăm să-l amenajăm în următoarea perioadă, sau la voi, cu drag. Da. Încă o dată îți mulțumesc pentru informații și pentru faptul că ai reușit să sintetizezi piața din Constanța într-un sens foarte pozitiv, că mulți o văd negativ și ai reușit, pot să spun chestia asta, și te felicit încă o dată pentru activitatea de concept, care în ultimii 16 ani a fost impecabilă și ați crescut la un număr de... Acum avem 24 de proiecte pe care managerăm pe divizia de proiecte rezidențiale și ne extindem și pe partea comercială de deal-uri de investiții și suntem în 6 orașe acum. Felicitări pentru ceea ce faci tot timpul, nu numai că ne cunoaștem și am văzut ce se întâmplă, dar la orice proiect mă duc cumva, aud de concept și asta cred că e un lucru foarte bun și te felicit pentru asta. Da, apreciez. Mersi foarte mult. Și succes cu noua inițiativă. Cred că e nevoie de a face front comun, a comunica cât mai mult și cât mai bine despre realitățile pieței. Cred că evoluția începe cu a accepta realitatea și după aia să găsești formule de îmbunătățire, plecând de la o viziune pe care cred că o merităm. Noi ca România și ca loc în lume ne merităm un loc mai bun și un loc la masă, la masa bogaților. Mulțumesc frumos încă o dată și te salut. Toate bune. Ciao.